Donald Trump s-a decis, pune un nou șef la Rezerva Federală pe Kevin Warsh, iar piețele financiare n-au fost pregătite pentru așa ceva, deoarece este o alegere ciudată, dacă mă întreb pe mine, având în vedere că până acum câteva zile erau alte nume care se dădeau în media pentru a fi următorul șef al Fed. Acum e doar o nominalizare, clar că este una oficială, vom vedea dacă o să treacă la votul din Senat, dar probabilitatea este foarte mare ca din mai să-l avem șef la Rezerva Federală după ce pleacă Jerome Powell. Vom discuta în video ăsta care sunt consecințele, deoarece această nominalizare, după cum am zis, a luat prin surprindere pe toată lumea și probabil și pe Donald Trump. Donald Trump ce mai probabil s-a uitat pe hârtie și a zis, cum îl cheamă pe domnul ăsta? Kevin Warsh, are război în nume, are război în sânge, e perfect, eu oricum vreau să dau război cu politica monetară din Statele Unite de ceva timp și cu Jerome Powell, este candidatul perfect, cu el mergem mai departe. Clar că s-a gândit și la alte lucruri, precum independența Fed, deoarece toată lumea îl critica pe Trump că dacă îl pune pe Hassett, dacă îl pune pe Rick Ryder, dacă pune pe oricine altcineva pe Bessent, politica monetară din Statele Unite nu va mai avea independență. Fedul nu mai va fi independent. E bine, punându-l pe Kevin Warsh, independența Fedului probabil este intactă. Acum o să vă zic imediat și despre el, deoarece conexiunile lui cu Trump sunt acolo, iar probabil dacă nu o să facă ce zice Donald Trump, o să fie destul de rău pentru el. Acum, Warsh nu este neapărat un om pozitiv în ceea ce înseamnă politica monetară nerestrictivă, chiar îi place politica monetară restrictivă. Unii ar zice că este un hawk, adică este bearish în ceea ce privește politica monetară și vrea să o țină restrictivă. Adică acel QT pentru el ar fi bun. Pe cealaltă parte avem că el ar dori ca dobânda de referință să fie scăzută. Deci cumva vrei dobânzi scăzute în QT, ceea ce e o politică monetară interesantă. Vom vedea ce zice, că asta e important săptămâna viitoare să vedem ce zice. Că poate zice de bine de politica monetară și atunci piețele vor urca, dar dacă zice de rău, vor pica. Acum avem ceva corecții oricum înainte la aceste piețe. Dar hai să vedem cine este acest domn și imediat revenim. Acesta este Kevin Warsh, acesta este Donald Trump. Hai să vedem cine este de fapt și ce conexiuni sunt între cei doi. Aceasta este soția lui Kevin Warsh, Jane Lauder. Acesta este Ronald Lauder, tatăl lui Jane Lauder, care desigur este soția lui Kevin Warsh, miliardar american, care a donat foarte mult pentru Trump și au făcut și școala împreună, plus el este și membru, de fapt director în Congresul Evreiesc, unde Donald Trump participă mereu. Aici, după cum am observat, legătura dintre el și Trump există și una foarte puternică, iar Kevin Warsh probabil va face ce zice Donald Trump, adică să scadă dobânzile de referință. Cum? Vom vedea. Dar voi ce credeți despre el? Lăsați comentarii. Și nu uitați un like dacă v-a plăcut.